Bună dimineața, dragii mei, și bine ne-am regăsit la o nouă serie de etalări. Sunt Dana și iată, am venit de data aceasta pentru voi ce aflați în semnul balanței. Bineînțeles că vom urmări etalarea bonus, după cum ați văzut că de asta ați intrat în descrierea clipului a acestei postări. Etalare bonus pentru luna iunie anului, bineînțeles 2024, în care ne aflăm. Dragii mei, și spun acest lucru în primul rând pentru voi, cei care vă aflați aici și acum, cine știe din ce motive, cum ați fi aterizat pe acest canal. Glumim, mai și glumim. Vă spun bine ați venit, iată, bine ne-am găsit și dacă vă place ceea ce auziți, vi se pare că rezonați cu mine, vi se pare că vă transmit informații utile, puteți să vă abonați, este gratuit și în acest fel veți primi toate notificările cu cele mai noi postări, cu toate noutățile pe care eu le postez. Cu clopoțelul acela negru, că iată mă întreba cineva, că de asta vă zic, în comentarii, de multe ori sunt, eu știu, comentarii de mulțumire, acum mă adresez celor care mă urmăresc și cărora, iată, și pe voi vă salut, bineînțeles, nu în ultimul rând, și vă mulțumesc pentru toată interacțiunea noastră energetică aici pe canal, pentru like-uri, dar mai ales pentru comentarii. Și apropo de un comentariu, că mi-am adus aminte acum când îmi spunea cineva, dar eu sunt abonată sau abonat. Nu, asta nu e important, n-aș vrea să greșesc, poate mă aude, poate, zic, nu mai știu la ce semn era, dar bine, poți urmări cum am spus, poți urmări, mereu vă spun, practic, nu acum am spus, mereu spun, urmărește semnul zodiacal, cum ar veni. Știți ce este semnul zodiacal? Soarele în momentul nașterii se află într-un semn și acela este zodia ta. Dar este foarte bine de urmărit pentru că de mare impact este asupra ta, mai ales după o anumită vârstă, se spune de specialiști, nu de către mine, după 30 de ani, este foarte bine și își pune foarte mult amprenta asupra ta ascendentul, cum este cercul acela, cine mai are informații sau e pasionat de astrologie și are, să zicem, minime cunoștințe, cum e cercul acela rotund, astrograma natală, noi zicem semnul care este semnul, nu zodiacal, că este semn dintre semne, zodiacal, semn zodiacal, spunem noi la soarele în momentul, da, zodia ta. Semnul aflat în partea cea mai de răsărit, practic, sunt invers de cum știm noi și cum ne-am uitat, să zicem, la o hartă cu România, unde spunem vestul e aici, estul este aici, nord-sud. Ele sunt invers. Răsărit este aici, apusul este aici, da? Și la fel și nord și sud. E mult de discutat, respectiv mijlocul cerului și fundul cerului. Fundul cerului și mijlocul cerului. Cele 4 puncte importante și care transmit foarte multe lucruri despre o hartă, despre cineva, pentru informații în cadrul unei studiu al hărții natale a cuiva. Și de asta vreau să vă zic eu, mi s-a spus întrebarea, eu deși sunt abonată, de ce nu de ce nu sunt notificată când postați? Pentru că nu sunt notificată. Ce trebuie să fac? Ce am greșit? Sau ceva în genul. Deci de aia spun că foarte multe mă bucură comentariile și vă mulțumesc. Acum vă mulțumesc vouă celor care sunteți abonați, pentru că nu neapărat semn de mulțumire. Mă bucură și când îmi mulțumiți sau sunteți, eu știu, îmi trimiteți o inimioară sau orice ar fi, dar, iată, cereți informații. De asta vă zic, am încercat să spun celor care se abonează, sunt mai multe tipuri de abonament, în sensul clopoțelul acela trebuie să fie negru, ca să primiți voi notificările acestea cu tot ceea ce, adică ce înseamnă negru,
închis la culoare în sensul că, și citiți voi acolo, atunci cu acest clopoțel negru primiți toate notificare cu toate postările, nu numai anumite postări sau știți cum, nu știu cum scriu ei, repere sau eu știu, da? Deci de asta vă spun, abonați-vă și veți primi notificări și veți putea urmări mai mult. Nu neapărat, că de asta zic, poate cine a întrebat se poate afla aici, pentru că multă lume își urmărește ascendentul, poate chiar și descendentul, poate luna o urmărește, iată, este într-un anumit semn și e important foarte important, pentru că luna semnifică multe emoții și alte chestiuni. Modul în care tu te percepi, cum ești tu în interior, cum simți lucrurile, cum te manifesti din punct de vedere emoțional, foarte multe lucruri. Și luna fiind într-un semn oarecare, să zicem în semnul Rac, da, mai ales că este planetă dominantă, în fine, guvernează acest semn, luna. De asta vreau să vă zic că îți spune multe și atunci tu, de exemplu, ești în semnul Berbec, dar urmărești și, iată, semnul Racului, pentru că ai luna în Rac care îți va spune multe despre cum te manifesti tu, mai ales din punct de vedere emoțional, într-o relație, vis-a-vis, da, de mai multe chestiuni foarte importante pentru tine. Așadar, dragii mei, haideți să nu mai pierdem timpul și să vedem cele 3 variante. Spun acum foarte repede că deja au trecut 5 minute, 6 chiar, parcă văd, și să nu mai pierdem timpul. Este vorba despre 3 variante și voi, cei care sunteți aici pentru prima dată, eu consider această etalare un plus, o completare pentru etalarea generală a lunii, în cazul ăsta este vorba despre luna iunie și voi, iată, prin intuiția voastră o personalizăm un pic sau o aducem un pic mai aproape de ceea ce poate vă doriți voi, da? De voi, pentru că voi, prin intuiția voastră, vă îndreptați către una dintre cele 3 variante sau către mai multe, către 2, către 3. Nu contează acest lucru, important este că avem varianta 1, 2 și 3 și voi alocați câte o întrebare sau câte cereți sfaturi, cereți ghidări, cereți îndrumări creației Universului, care prin aceste cărți de tarot este foarte simplu, trimite către noi cât ne este permis să știm și să aflăm informații. Și atunci puteți să puneți întrebări, să cereți ghidări sau combinat, voi știți ce intuitiv, de la ce variantă, ce anume vreți. Despre asta este vorba. Haideți acum să vedem, să nu mai pierdem timpul și eu intuitiv, la fel ca și voi lua cele 3 variante, iată. Iată, vedeți cum au ieșit aceste cărți care vor să spună lucruri. Exact intuitiv le iau și eu, pentru că și mie intuiția îmi spune lucruri. Îmi spune ce trebuie să iau pentru a afla voi ceea ce aveți nevoie. Haideți, cu clarificările de rigoare. Avem aici varianta numărul 1. Este aceasta și sper că v-ați hotărât, sper să n-are rost să vă mințiți voi pe voi. Concentrați-vă, mereu spun, concentrați-vă pe întrebare, concentrați-vă pe ceea ce vreți să aflați, pentru că dacă aveți în minte haos de întrebări și de gânduri multe, nici Universul nu va ști la ce să vă răspundă vouă. Chiar dacă este tot o etalare bazată pe energia colectivă sau tot etalări, citiri bazate pe energia colectivă, eu mă voi strădui să vă dau tuturor, prin tot ceea ce spun, informațiile pe care le dau, să pot să vă aduc tuturor, eu știu, o plus valoare în informațiile pe care le dau pentru luna aceasta iunie. Dragii mei,
vedem aici o nemulțumire și o neîncredere în legătură cu un proiect, cu o situație legată de trecutul vostru. Se vede că nu știți dacă să mergeți mai departe sau să vă opriți din drumul vostru. Despre asta este vorba. Vedem aici persoana care este oprită și contemplă ceva ce ține, este legat de partea stângă a cărții, respectiv trecutul. Și vedem o oarecare, eu știu, nemulțumire în privirea sa, în modul în care contemplă acest trecut. De asta spun cu oarecare nemulțumire și neîncrederea pe care o dă acest 9 de bâte, oboseală, neîncredere. Observați că aceste două persoane, amândouă au cam aceeași poziție, au adoptat aceeași poziție în care nu știu ce să facă, să meargă mai departe, să se oprească din drumul lor. Vedem epuizare, vedem oboseală, vedem neîncredere în situații, în persoane. Avem cartea Justiția. Posibil este o situație pe care ar trebui sau are legătură cu justiția, documente, acte, instituții cu care în această justiția de obicei vine cu eu știu, îndemnul sau vine cu să vă spună, să vă dea poate un imbold și vă transmite faptul că a sosit, în citirele în care ea apare, a sosit momentul dreptății, a sosit momentul adevărului. Cartea Justiția este cartea exact a voastră, dragii mei, cartea balanței. Iată, această persoană are balanța în mâna sa, dacă o vedeți, da? Ceea ce înseamnă că va trebui, într-o anumită situație, iată, voi să vă faceți dreptate. Vedem situații de care sunteți nemulțumiți, în care nu este echitate, echilibru, dreptate, da? Și pentru unii poate va fi necesar și de aceste drumuri sau de rezolvări în justiție. Este chiar cartea voastră, dacă vedeți. Apărut în aceste contexte. Regele de cupe, o situație care trebuie tratată cu maximă seriozitate, maturitate emoțională, dragii mei, pentru că avem acest personaj, regele de cupe, care este o persoană matură, o persoană foarte înțeleaptă, da? Și care cu siguranță vă transmite vouă această înțelepciune, această maturitate a abordării pe care voi trebuie să o adoptați, să abordați lucrurile în acest mod. Ce înseamnă acest lucru? Dacă sunt atașamente în legătură cu o situație din trecut, emoționale, adicții, da? Și, eu știu, acest șăgalnic și, eu știu, oarecum sufletul, inima, emoțiile, de multe ori ne joacă. Mă pun și eu în această situație, în această oală, ca să fiu și eu, dar zic, da, mai mult sau mai puțin oamenii sunt, prin aceste emoții pe care ei le trăiesc atât de intense și nu adicțiile și atașamentele acestea nesănătoase de situații și de persoane, de situații sau de persoane, poate și una și alta, ei atunci nu pot să adopte această maturitate emoțională de a trata lucrurile în modul în care eu știu, să nu mai fie subjugați de sentimente. Nu știam cum să vă explic ca să-mi găsesc cuvântul cel mai potrivit. Subjugat de sentimente și tu în modul acesta, bineînțeles că nu poți să judeci corect lucrurile.
Nu mai poți să le treci prin filtrul minții, să iei o hotărâre conștientă, logică, clară, pertinentă, pentru că tu ești, iată, acolo, da? Mintea ți este tulbure din cauza faptului că, da, ai adicțiile acestea și aceste atașamente nesănătoase pentru, cum am zis, situații, persoane, treiul de cupe. Treiul de cupe, iată, maturitatea, dragă balanță, dragă semn balanță, de asta nu spun pentru semnul zodiacal, pentru că tu poate urmărești aici și ai, pentru că știi aceste lucruri și îți urmărești ascendentul balanță, despre asta vorbeam, sau chiar soarele în balanță, foarte important, luna, de ce nu Mercur în balanță, iată, modul cum comunici cu cei din jur, sunt multe lucruri aici. Dragul meu, așadar, semn balanță, iată, este vorba de un 3 de cupe. Ce înseamnă acest lucru? Vedem un triunghi amoros, un posibil triunghi amoros pentru unii dintre voi, dragii mei, în care, iată, pentru unii dintre voi, de aceea această nehotărâre și această epuizare, persoana care a trecut prin multe, persoana care este nemulțumită în legătură cu o situație poate legată de cuplu. Aici am omis să spun, dar iată, mi-am amintit și spun acum, am regele de cupe care poate să vină cu faptul că unii dintre voi aveți de-a face, iată, ca balanțe, cu semne de apă, respectiv Rac, Pești sau Scorpion. Puteți avea de-a face cu aceste semne și vedem tratarea cu maturitatea unei situații de acest gen. Avem un turn, l-am luat exact cum a căzut, în poziție întoarsă. Trebuie tu să faci lucruri, trebuie tu să, dacă pentru cei care sunteți în această situație, a unui triunghi amoros, a unei a treia energii implicate, a acestei oboseli cronice, acestei situații care nu duce nicăieri, acestei situații care vă dezamăgește, iată, este vorba despre o eliberare cu cartea turnul fiind întors. Ce înseamnă acest lucru? Evitați un dezastru, o mare dezamăgire, un colaps, aici vedem un turn care se dărâmă, o situație practic colapsează. Este vorba despre o situație, turnul acesta vedeți că se dărâmă și rămân ruinele lui, rămâne fundația. Pe fundația aceasta se vor construi lucruri minunate. Este vorba despre distrugere, despre o mare dezamăgire, despre ruinarea, poate pentru unii dintre voi, îmi pare rău să spun, a relației voastre, tocmai prin aceste energii îmbârligate. Nu mai repet acest triunghi amoros sau... Deci puteți voi, cu turnul întors, să evitați acest dezastru, da? Puteți să evitați această situație tocmai prin faptul că veți lua inițiativa și veți rezolva, posibil, iată, vă veți elibera de această situație care atât de greu vă impactează, să spunem. Se vede aici. De aceea vă este transmis regele de cupe, care vine cu înțelepciunea și cu maturitatea sa în a rezolva și vă aduce echilibrul în viața voastră, dragii mei. Despre asta este vorba. Cartea asta a vrut să-mi iasă, iată, vedeți, voi nu știți ce să faceți, pentru că sunteți, iată, cartea spânzuratul arată persoana care este într-o situație, iată, exact întoarsă pe dos, exact cum spui, sunt dată peste cap, sunt întoarsă pe dos total, o situație de mare
care vă scoate din zona de confort și chiar nu știți cum să abordați această situație. Se vede pericolul turnului, pericolul dezastrului, dar vi se spune că prin atitudinea voastră puteți să evitați acest dezastru, practic din viața voastră. În relația voastră, vedem aici. Deci este vorba, iată balanța, am aici rezolvările acestea pe calea justiției, aducerea adevărului, a dreptății voastre în față, a vă face dreptate, a vă aduce echilibru în viață. Este vorba, iată, despre cartea Marelui Preot, arată angajamente, respectiv cu stabilitate, proiecte care au la bază, de obicei sunt legiferate prin documente, acte, de aceea, da? Deci, practic și un act de căsătorie este, practic, deci un act care stă la baza unei relații oficializate. Deci, vedem în angajamentul vostru, în relația voastră, trebuiesc rezolvate aceste lucruri, dragii mei, să vă fie de folos. Vedem aici 8 de monede. Vedem ucenicul care este la început de drum, da? O situație la început de drum, un proiect, un angajament, poate o relație, da? Care prin implicarea voastră, cu plăcere, cu consecvență, vedem ucenicul care face lucruri cu drag și este acolo, cum să zic, se implică cu drag, lucrează cu consecvență, se ved rezultatele acestea. Dacă este vorba despre un nou job, dacă este vorba de un proiect sau o activitate pe care de curând ați început-o, pentru că ucenicul tocmai asta arată, un început de drum. Acum a început, nu de azi. Deci nu este ceva foarte vechi, vedem foarte clar satisfacția voastră pe care o veți obține din acest lucru. Am cartea aceasta a fricilor de tot felul. Este un fel cartea subconștientului, o mai numesc eu, dar și a persoanei care are, iată, cu 5 de monede, teamă de a nu pierde resurse, teamă de, dacă este vorba despre un job, un nou job, sau o nouă oportunitate pentru voi care vi se oferă în această perioadă, celor cu varianta 2, dacă este nevoie de o investiție, pentru că vedem aici teama voastră, nu aveți teamă să investiți pentru că este un proiect care vă va aduce multe satisfacții. Tocmai prin consecvența voastră, prin implicarea voastră, prin dăruirea voastră, prin a face acest lucru, vă implica în acest lucru cu multă plăcere, cu mult drag. Vedem aici. Deci, aici este și cartea persoanei supranuita, persoanei care are tot felul de temeri, tot felul de frici, dar mai ales de pierderi, pentru că am 5 de monede financiare. Deci, vedem aici o teamă, da? Posibil dacă este vorba despre un job pe care ar trebui, eu știu, ai auzit tu de el și ți-a zis cineva, poate ți-e teamă să nu, de exemplu, te afli la un loc de muncă în care nu te mai regăsești, în care pur și simplu nici nu ești mulțumit cum ești remunerat sau tot felul de lucruri, poate este energie negativă, dar tu ai teamă îți dau un exemplu, îți dau ca să înțelegi, dar tu ai teamă să pur și simplu să pleci de acolo pentru că nu este poate nici mediul, poate și mediul este ostil, poate șeful, colegii, poate că nu ești mulțumit nici din punct de vedere financiar cum ești remunerat și iată ți s-a oferit oportunitatea unei activități, poate să fie orice, pentru că vedem cu ucenicul, despre asta este vorba cu cartea Ucenicul, tu într-un început de drum, dar ai teama aceasta, reținerea aceasta pentru că te simți nesigur. Este și cartea orfanului, cartea persoanei care poate se simte lăsată pe din afară, are tot felul de frici de necunoscut, da?
frici de pierderi materiale, cum am spus. Deci poate că ți este teamă să lași acest loc de muncă, tocmai din subconștientul îți spune, păi și dacă nu este bine, dacă acolo va fi și mai rău, păi teama asta de necunoscut, dar va fi mai bine acolo. Dacă voi, eu știu, sau, de exemplu, poate nu te regăsești și încă nu ai primit această ofertă, se vede că această ofertă va veni către tine. Păi lasă acest loc de muncă pentru că este foarte un mediu ostil sau eu știu ce nu-ți convine acolo, da? Ce nu e ok și, păi, și până când îmi găsești ceva sau până când încep, eu știu, un alt proiect sau o altă activitate sau mă angajez din nou în altă parte, ce va fi? Dacă voi rămâne fără resurse, iată de teama aceasta, înțelegi? Dar nu, oportunitatea se va crea pentru tine dacă nu este încă de actualitate, se va crea. Vei primi această răsplată, va veni această răsplată a unei oportunități frumoase care îți va aduce multe satisfacții financiare. Vezi aici? Moneda aceasta în creștere. Am 10 de cupe care arată faptul că în casa ta este multă armonie, multă fericire. În casa ta respectiv familia ta de origine, da? Deci, eu știu, mama, tata, frați, surori, sau poate chiar în familia formată. Deci vedem multă înțelegere, multă fericire, este cartea fericirii în familie, dar și a fericirii tale personale. Vedem că tu toate aceste lucruri vei reuși să le, cum să zic, să treci peste aceste frici, da? Și, sau cel puțin așa transmite tarotul, trece, lasă aceste lucruri, nu mai avea aceste frici, mergi cu încredere pentru că, iată, este ceva mai bun. Oportunitatea, chiar dacă nu s-a creat, se va crea, cel puțin dacă ai venit la acest bonus, ți se transmite acest lucru și tu vei fi foarte mulțumit atât financiar cu timpul, cât și din punct de vedere, iată, emoțional, da? Echilibrat, vei fi armonios din toate punctele de vedere, armonios, armonioasă. Vei fi fericit că ai făcut această schimbare în viața ta, practic. Despre asta este vorba. Hai să vedem, să clarificăm un pic aceste lucruri. Aoleu, câte cărți mi-au ieșit, toată explicația mi-a ieșit. Da, toată explicația. Ia uite aici. Ai. Da. Este, uite, încă o carte. Este foarte clar, de sine înțeles că stai în această așteptare. Iată, avem aici, vedem alternativele pe care tu le ai probabil cu doiul de bâte, în care doar ești la, cum să zic, la nivel de strategie, să fac, să rămân sau să mă duc cam alternativa unui nou job sau unei noi activități. Vedem aceste două bâte. Se vede că nu ești bine, este o așteptare incomodă, te vezi în altă parte. Schimbarea este inevitabilă cu cartea Lumea. Vedem, iată, o schimbare, un nou capitol care vine cu mult câștig pentru tine. Vedem această coroniță. Poate vor fi drumuri la distanță cu cartea Lumea, la o lume distanță, cum se spune. Poate va fi un job în străinătate pentru unii dintre voi. Dar vedem, unii își vor schimba locația, poate în alt oraș, nu se știe. Avem Regina de Cupe. Avem Împăratul care vine, iată, cu acte, documente, cu ordine care se va pune în viața ta. Deci poate la mijloc vor fi, bineînțeles, pentru acest job sau pentru această nouă activitate, toate au la bază, nu? Documente, acte, instituții. Haideți să vedem ce mai avem aici. Iată energia unui nou început cu asul de monede.
Iată cât de frumos. Cu multă stabilitate, vedem aici, exact cum am spus eu, am prințul de energia ta, cu siguranță, prințul de monede, persoana care își dorește stabilitate, persoana care, sau poate cineva te va ajuta în acest sens, cu această oportunitate, dar vedem persoana care își dorește stabilitate, bogăție, dar o persoană loială, o persoană foarte empatică, un prieten loial. De asta ți-am zis că poate este cineva, o dorință împlinită pentru tine. Vedem aici, ia uite aici, fii atent. Da, aceste rezolvări în vederea, astea le pun deoparte pentru că astea țin de un alt capitol, fii atent, sau poate pentru unii care au, pentru că cum să zic, pentru unii este vorba de job, dar aici cu aceste monede vedem și energia stabilității într-un început, oricare ar fie. Poate să fie job, mai mult vedem pe parte financiară, dar poate să fie, pentru că avem cartea fericirii în cuplu sau în familie, iată, care îmi arată faptul că poate să fie vorba și despre iată, lași ceva în urmă. Vedem aici cu 5 de cupe oarecare păreri de rău pentru niște pierderi în legătură cu trecutul, dar și faptul că posibil ai de-a face cu semne legat de acest trecut, semne de apă, rac, pești sau scorpion, dar nu neapărat. Cu siguranță că tu, iată, în trecut, vedem energia aceasta a iubirii, a sensibilității, dar și posibil a persoanei care a fost rănite, pentru că vedem energia aceasta în care ești dezamăgit, trist, în legătură cu o pierdere ce ține de trecutul tău. Aici vedem teama de necunoscut. Ce va fi? Îți trimiți, iată, aceste vapoare în legătură cu această oportunitate sau cu această situație prin care treci a schimbării. Ce va fi? Nu știi exact unde te va duce, unde merg aceste vapoare, iată, și ce vor găsi, da? Ce vor experimenta. Dar eu îți spun că va fi, iată, cu cartea Steaua, care este cartea vindecării, dar și a dorințelor îndeplinite, iată, în viața ta se va produce o schimbare radicală, da? Care, vedem, aceste lucruri se vor rezolva pentru unii în justiție și un început plin de stabilitate pentru tine, pentru viața ta și care îți va duce, deci vedem aceste lucruri, fii atent. Vedem noi începuturi pline de potențial, pline de stabilitate pe toate planurile, dragă balanță, pentru tine, pentru cea care ești cu varianta 2. Oportunități frumoase și satisfacții nemărginite pe ambele planuri. Atât pe planul carierei, iată, pe planul creșterii tale financiare, materiale, cât și, pentru că vedem, iată, și o relație, o dezamăgire în legătură cu o pierdere cu acel 5 de cupe pe planul, sau cum să zic, faptul că ai lăsat ceva în urmă, vei lăsa ceva în urmă din punct de vedere sentimental, emoțional, relațional și te vei regăsi, iată, fericit până la urmă, cu cartea 10 de cupe, dar și pe planul carierei la fel se văd creșteri și satisfacții financiare pentru tine. Deci vedem, iată, cartea oportunităților pentru tine, dragă balanță, pentru tine, balanță care te-ai gândit la, iată, să-ți iei varianta 2. Deci fii atentă la toate oportunitățile, fără teamă, lasă trecutul acesta în urmă, care vedem că nu te mulțumește deloc, da? Lasă-l în urmă și fii cu ochii în patru, pentru că vei avea noi drumuri, schimbări de capitole în viața ta. Unde am cartea lumea? Unde mi cartea lumea? Pe aici trebuie să fie, cu cartea lumea, care aici, care îți vor aduce
da? Te vor duce în direcții nebănuite și satisfacții nebănuite pentru tine, dragă balanță.